ce zice lumea, fiecare are un drum. Eu aleg să fiu fericit, chiar aici și chiar acum. Am prieteni lângă mine și asta mi-e de ajuns. Nu-mi trebuie averi prea multe, doar un suflet de ajuns. Nu mai vreau să pierd nimic din ce pot trăi acum. Trăiește azi, nu mâine. Lasă grijile să zboare.